Sau și Bivang Zee la un nou joc în VR, de data asta ne jucăm un joculeț numit Floor Plan și după cum vedeți suntem undeva într-un lift. Știu că am mai făcut episoade cu liftul ciudățel pe Roblox, dar de data asta suntem într-un lift ciudățel în VR. Și mi s-a părut foarte interesantă ideea. Știu că de obicei când postez un episod de VR vă place foarte, foarte mult să strâng acolo peste 2-3 mii de like-uri instant. Așa că dacă vă place în continuare și dacă ați făcut deja chestia asta, vă mulțumesc din suflet. Și hai să vedem care e treaba cu acest lift. Deci, în mare parte, toată acțiunea jocului se petrece în interiorul liftului. Nu va trebui să ieșim afară, dar dacă vreau, bineînțeles, cred că pot să mă și uit să văd dacă e ceva pe aici, dar n-o să mergem acolo. O să apăsăm aici pe lift, pe primul etaj, de fapt e al 12-lea etaj, nu știu exact cum funcționează chestia asta, dar ia să vedem. Deci al 12-lea etaj, mă frate. Ce avem noi aici? Avem o cameră destul de interesantă și cred că aici e chestia de bază a acestui joculeț, faptul că noi trebuie să-l îmbrăcăm pe tipul ăsta cu această haină și o să observați că lui lipsește cascheta și acei papuci și mai avem nevoie de încă două chestii de făcut, papucii și cu cascheta. Ne-a dat o cană, nu știu exact ce putem să facem cu această cană, dar o să o punem chiar aici. Și momentan nu mai avem ce face la etajul ăsta, dar o să observați că mi-au apărut o grămadă de alte locuri în care putem să intrăm. Așa că, hai să vedem, deci aici avem, asta cred că e etajul default, etajul numărul 2, 3, 4, fiecare are câte ceva, fiți atenți. Hai să încercăm etajul ăsta, ia să vedem. Mergem, le luăm pe rând să vedem care-i treaba și să dezlușim misterul liftului. Oh, aici avem ceva cimitir, frate, e ceva cimitir și aparent nu pot să deschid, vedeți că e cu lacăt, e un rip acolo dacă observați voi, dar nu știu exact ce ar trebui să fac în acest cimitir, dar bănuiesc că o să aflăm mai târziu, hai să plecăm din cimitir, hai să mergem la vulcan, și de data asta ajungem, mamă, suntem în interiorul unui vulcan, dar ce aici, e ciudat rău de tot, ia uitați-vă cum arată. A, uite cascheta de care am eu nevoie, dar cum fac eu rost de acea cascheta? Asta e întrebarea. Ok, pot să pun această cană? Nu, bănuiesc că nu. Ok, deci în momentan cana nu o să ne fie de ajutor. Hai să luăm așa, hai să luăm 4 și să vedem ce va urma. E interesantă ideea, frate, și mai ales că în VR mi se pare și mai mișto. Nu știu, hai să vedem dacă ați ajuns până aici la videoclip. Dați acolo un stop la video. Puneți un like și vreau un hashtag lift în comentarii. Avem aici o plantă care pare destul de prietenoasă. Avem cafea acolo. Ia fii atent că mi-a venit idee. A? Merge treaba, cum să nu. Și acum pariu că, cred că știu. Trebuie să-i dau la plantă niște cafea, a? Știi că la plantă nu prea e bine, cred că moare dacă îi dai cafea. M-a stropit pe față, ești nebun? M-a stropit pe față, nu? Și nu prea te obișnuiești niciodată cu chestia asta când îți apare ceva pe ecran în VR, pentru că efectiv simți că sare pe ochi. Iar acolo sus văd că e ceva, dar nu pot să deschid. Vedeți? E un fel de chestie de aerisire și nu merge deschisă. Este ceva pe aici? Văd un porc acolo. O ușă, în rest nimic. Hai să o facem așa, fiți atenți. O să umplu asta pentru că cu siguranță avem nevoie de cafeaua aia pentru alt etaj. Vom pune cafeaua chiar aici și vom merge la următorul etaj, la etajul numărul 5. Bă, nu sunt foarte multe etaje în momentan. Poate o să apară pe viitor mai multe, abar n-am. Avem aici un ținut de gheață, bine, e un frigider de la industrial unde e carne, dar voi vedeți că în timp ce eu vorbesc îmi iese pe gură de-asta abur? Deci avem o lopată, o lopată, avem aici omul acesta, ia mă niște cafea, nu vrea cafeaua mea, ok, dar eu pot să beau cafeaua asta? Aparent pot să beau și eu cafea, dar nu mă ajută foarte mult. Am ceva pe aici ce mă poate ajuta în acest lift? Nu, niște bucăți de carne. Dar îmi trebuie lopata aia cu siguranță. Domnule, îmi dai și mie lopata, vă rog. Dați-mi și mie lopata. Da, pot să intru, dar nu pot să mă apropii foarte mult. Bun, avem aici... s-ar putea să mă ajute. Bă, fiți atenți, îmi înghețase ușa de la... Ce mișto e jocul ăsta, deci îmi place foarte, foarte mult. Și mâinile astea mi-aduc aminte de Job Simulator sau Vacation Simulator. Avem aici un picamă, cred că picamă se cheamă ăsta? Care doarme și nu vrea să trezească, are o cheie. E cheia de la cimitir, pariu că e cheia de la cimitir. Avem acolo un craniu tăiat, ok, un geam spart pe care nu pot să-l deschid. Ia că îți dau eu cafea, ia, trezește-te, ia că-i fur cheia. A început să facă nebunie, bă, calmează-te, stai că i-am dat cafea. Fiți atenți că el are un craniu tăiat și acolo, voi observați? Are un craniu tăiat și acolo, ok. Hai să vedem, mergem la jos, pentru că acum el bate în peretele lor ăsta de sus. Aha, ia uite. Și acum avem lopata, cât de tare.
vom pune lopata aici, pentru că cu siguranță ne va ajuta pe parcursul jocului. Lui ăsta nu prea îi convine ce se întâmplă, îmi pare rău, prietene, dar asta e, vecinii de sus. Și la mine mai dă vecinul cu bormașina, asta e, deci să mai întâmplă, ce să și faci? Avem și niște fire, pe care nu știu exact care e faza cu ele, dar... Bun, hai să mergem la cimitir, pentru că la cimitir, acum avem cheia și pariu că și lopata o să trebuiască să fie folosită tot la cimitir. Bun, băgăm cheia, ia să vedem, deschidem cimitirul și ce se va afla aici? Ah, mormântul, da, eram sigur. Mormântul, hai să săpăm mormântul. Un craniu. Aaa, mi-aduc aminte că știți că au zis ăștia. Au zis ăștia. Acolo scria pe perete că nu ai voie cu cranii în camera respectivă. Deci bănuiesc că acest craniu ne va fi de folos. Și de ce mi-a dat bucata asta de lopată? Și am o bucată de lopată aici. Bun, hai să mergem în primul rând. Hai să merg eu la... La ăsta în camera. Unde e mă camera lui ăsta? La picamăr, așa. La picamăr mă interesează. Da, craniul ăsta se mișcă. Da, e cartoon, e așa jocul, dar mi se pare foarte tare ideea lui. Faptul că ești într-un lift și trebuie să faci rezolvi diferite puzzle-uri. Ia craniul ăsta, prietene. Ia să vedem. Îți place? Hai că nu-i place. Mamă, se sperie de cranii. De cine știa cum picamăr de asta se sperie de cranii? Cine ar fi crezut așa ceva? Deci, da, aparent. A, și uitați-vă pe geam. Bă, oare sare pe geam? Că am văzut un munte pe geam. S-ar putea să aibă oarecare legătură cu ce urmează să se întâmple. Hai, sar pe geam, sari, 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 că vrem să te vedem sărind. Trebuie să-i mai fac eu ceva lui ăsta ca să sară pe geam, oare? Are vreo relevanță chestia asta? Da, nu știu, pentru că văd că face același lucru. De sărit nu sare. Și aș mai putea eu să-i dau asta? Nu, cred că nu, asta nu are legătură. Deci mai trebuie să facem ceva în camera asta, ceva ce nu știu încă. Bun, hai să mergem la... La ce cameră vom merge noi? Hai să mergem noi la camera aceasta de vulcan. Și vreau să văd, pentru că mi-a venit acum o idee. Am văzut torța asta și mă gândesc, da, eram sigur. Iar acum vom merge în zona de... ia să vedem, în zona aceasta, pentru că aici vom putea să ardem omul de zăpadă cu acest băț. Ce zici, omule de zăpadă? Ia uite ce ți-am adus eu aici. Nu te va mai deranja niciun vecin după ce ți-arăt. Ia fi atent. Pa, pa, omule de zăpadă. Bun, și acum ăsta pot să-l sting cumva? Nu pot să-l sting, deci o să-l punem strict acolo. Luăm această pălărie. Nu pot să-mi pun eu pălăria, nu pot să-mi pun eu. Dar, avem unul dintre papuci, fiți atenți. Dar nu știu pălăria asta dacă o să mă ajute la ceva. Fularul văd că nu mă ajută la absolut nimic. Iar pe aici nu mai este absolut nimic din ce m-ar putea ajuta pe mine. Mergem la 12 pentru că avem unul dintre papuci. Unul singur avem, nu știu unde e al doilea. Dar e progres, e progres, ok? Unul dintre papuci l-am pus deja. Ia uitați-vă linia aceea. Și mai avem nevoie de un ultimul papuc și cascheta. Cascheta știu exact unde este, dar... Ia stai. No. Cream că poate... Cream că poate are... Wow, mai purte etaje! Ok, deci astea s-ar putea să trebuiască să le folosim la celelalte etaje, dacă nu mă înșel. Asta e să le punem în ordine, ca să nu fie prea... dezordonate. Mamă, frate, câte etaje! Și aici e ceva cu un porc. La etajul nou e ceva cu un porc. În cazul în care ai nevoie, poți să apeși pe chestia asta de aici și îți arată hinturi. Și ce avem, un porc? Asta e porc pușculiță? Ia să îi dau foc. A? Îți convine? Nu îi convine așa ceva. Această pălărie pentru tine, oare? Ui, era pentru el pălăria. Oho! Porcușorul! Și îmi dă ceva porcușorul ăsta pentru că i-am dat pălăria? Sau... Că văd că e, da, e un porcușor cu bani înăuntru, dar... Acum vrei chestia asta? Nu cred că vrea, no. Deci asta nu e pentru el. Hai să mergem la următorul etaj să vedem. La popice de data asta. Măi, interesant că ai zone noi tot timpul. O, ce aici la popice? Dansăm! Hopa! Hopa! Dar n-am bilă. Pot să arunc asta. Pot să arunc asta. nu le place. Dar bilă n-am. Deci îmi trebuie o bilă. Neapărat îmi trebuie o bilă aici. Următorul etaj, pentru că aici aparent nu am... Nu cred să fie ceva. Pentru că la asta vedeți. Eu apoi și nu se întâmplă absolut nimic. Bun, mergem la ăsta. Ceva cu bile înăuntru, din ce văd? S-ar putea să fie de aia cu gumă de mestecat. Ce asta, mă, frate, ești nebun? Deci apeși pe chestia asta și se învârte asta și cam atâta. Ok. Interesant. Te ajută un băț cu foc? Nu cred că l-ajută un băț cu foc. Ok. O să merg și la celelalte etaje să mă uit așa să văd, pentru că...
V-am zis, obiectele pe care le-ai dintr-un etaj au legătură cu alt etaj și tot așa. Wow, e camera de la început, doar că de data aceasta este foarte, foarte mare. Sau ne-am făcut noi foarte mici, suntem cât un șoricel. Ok, asta e interesant, nu mă așteptam. Dacă las asta aici, ia foc, oare? Nu cred că ar trebui să o las aici, sincer. No, mai bine o luăm. Și în afară de asta mai este încă o cameră, camera 10. Cred că o cameră cu o pălărie de asta, de șerif. Aha, prietene. Oh, pleacă-le aici, nebunule. Oare să iau asta, să-i fac așa, deci, hai, ia. Ok, ia. Îi trebuie ceva. Oare? Wow! Ok! Deci el, orice îi dai, va trage în obiectul respectiv. Deci am nevoie de ceva. Ia, mă iei pe mine? Nu mai ia pe mine. Deci orice îi dai, trage în obiectul respectiv. Vom da foc la chestia asta, iar acum această plantă va primi apa de care are nevoie și ne-a dat un bănuț. Oh, și acum avem bănuțul pentru a merge la porc și să-i punem bănuțul chiar acolo. A, ce tare e, mă, frate. Îmi place mult de tot joculețul. Dacă mai vreți episoade, nu uitați dați un like. I-am pus bănuțul acolo. Și mi-a dat Dita mai bănuțul. Ia uitați-l ce mare este. Îl punem acolo fain frumos. Cred că aici am rezolvat problema. Unde ar trebui? Cred că... Nu sunt sigur, ok? Nu sunt sigur, dar am impresia că ar trebui ca ăsta să ia banul și să tragă în el. Nu sunt sigur, ia. A tras în ban. A făcut ceva gaură în el? N-a făcut nicio gaură în el, deci nu este asta. Unde ne-ar ajuta acest bănuț? Aici, pentru că bănuțul va intra oare în chestia aia? Ia stai să văd. Poate aici. Aoleu, scuză-mă! Am crezut că îi dai banul, pentru că în mod normal trebuie să bagi fisa acolo și să-ți iei ce ai nevoie, dar nu. Tu vrei așa ceva? Tu nu vrei așa ceva? Ia să vedem, mai cerem un hint. Hai să pun bănuțul ăsta aici. Și mai cerem încă un hint. Ia să vedem, having trouble. Bun, ia să vedem. Deci că ești too big to fit in the gumball machine. Can I help you? Deci zice că e prea mare, dar totuși ar intra. Trebuie să-l facem mai mic. Bă, are logică, fiți atenți. Mergem, punem bănuțul în camera în care noi suntem. Da, mă, fiți atenți. Deci mergem la camera aceasta, unde noi suntem foarte mici. Punem bănuțul mare și el se face mic când ne întoarcem. Fiți atenți, îl lăsăm aici. Perfect. Și acum mergem la început, de unde am început, în camera unde devenim mari și luăm bănuțul de pe jos când el este mic. What? Uitați-vă și voi! Nu te cred! Mamă, ce inteligente sunt puzzle-uri, foarte mișto! Iar acum mergem la gumball machine și vom lua acest bănuț și îl vom pune chiar acolo, ia să vedem noi. Îl vom pune chiar aici, ia să vedem, intră acolo, dăm și mie o gumă de mestecat. Vreau și eu o gumă de mestecat, îți mulțumesc. Iat-o. Asta e un fel... Wow, unde-ai plecat, nebunule? Asta e un fel de jawbreaker ca în... Ed, Edd and Eddy. Nu știu dacă vă uitați la... Dacă v-ați uitat sau dacă vă uitați la Ed, Edd and Eddy, dar... Și ce fac eu cu guma asta de mestecat? Bă, nu știu, sunt atât de multe chestii pe care trebuie să le aflăm în acest joculeț. Dar... da, cred că vom pune pauză, stop și punct la acest episod chiar aici. Dacă v-a plăcut, dacă mai vreți episoade cu Floor Plan, joculețul ăsta cu un lift suficient de ciudățel, aș putea spune, doar că în VR, nu vă faceți griji, am să mai fac episoade și cu Roblox cu liftul ciudățel, deja cu liftul ciudățel de pe Roblox s-a transformat într-un fel de serie pe canalul acesta, în schimb, jocuri în VR vreau să fac mult mai multe, vreau să descoper, pentru că sunt mii de jocuri în VR pe care nu le-am descoperit încă și pe care le putem descoperi împreună. Așa că, da, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați acolo un mare, mare like, apreciez și ne vom auzi chiar data viitoare. Pa, pa!